Hai, mă, mă tot, mă. Hai. Mai colătrat, mă! Nu, l-am și prins. Mă, dar de când știi tu să latri, mă? Hai, Doamne! Tu mă nebunești. De când știi tu să latri, mă? Că tu până acum n-ai lătrat. Ești nervosă, de-aia latri. L-ai enervat acum. Ești nervos. Mă, de tu de când latri, mă? Că mă șochezi, mă, cățel, mă. Dă-i cu zoom. Hai. Hai. Păi că te jur că până acum nu lătra niciodată, numai să-mi iei un at. Uite, mă. Prima oară când a litrat. Ăla e înregistrat. Mă, până acum el numai s-a văitat. Nu vroia la cachi. Mă, e motocul meu. Hai. Hai. Cici, mă. Joacă-te, pula mea.